Salutare tuturor, sunt Underground și jucăm iarăși Tanky. Sunt sergent, așa mi se zice. Hai să căutăm o lume, să sperăm că sunt. Uite aici. Aici să se încarce. N-aș pe că se încarcă, uitați, așa un pic cam greu. Oricum se vede pe filmare mouse-ul. Starter. Mamă, e noapte. Lol. Nu prea e lumină nici dacă tragi. Am mai intrat unul pe lume. Interesant. Nu prea se vede mare ține lucru pe filmare. Cred că intru pe o sală luminoasă. Ca să ieșiți, apăsați X, yes și ați ieșit. Să intru aici? Cred că intru aici, tot la roșii. Eu mereu sunt la roșii. Dar mie îmi plac mai mult albaștri. Ia, uite un albastru, hai să-l ciurim. Vine, vine. Uite, te-am văzut. Ia bă, ia. Te ciuruiesc. Ai bă, frate. Asta este steagul meu, al nostru, al roșilor. Când e cu echipe, fiecare are câte un steag. Trebuie să iei steagul, îl capturezi după shift și te duci să-l duci la tine la bază sau chiar cu litere. Cum am văzut ieri pe filmare. Mă rog, am pus filmarea astăzi. Pa să o pun imediat după ce filmăm. Ieri n-am mai apucat să o pun, fiindcă n-am mai reușit. Nu știu ce bug am avut. Nu mă lăsa, abia dădea eroare. Deci, bă, ăla mi-a luat steagul. Deci ăla e chiar. Deci trebuie să-l ciurui. Așa, mi-am dat seama astăzi, vă arăt și magazinul, lista mea cu prieteni. Deci, ia, du-te, yeah. Uite, scanner cu alea, Why Sun Destroyed, Dream Master, mă rog, cum se zice. LOL. Deci, stai că îl prind, ne fac eu cu șmecherie și îl prind. Mamă, mi-a luat pic de viață. Bulan, tată. LOL, cu alea era munte, deci. Vine tancul, protecție. Na, nu mai iau. Băi, dar ce... Acolo e o groapă, mă, și sper ei de groapă. Mamă, deci, dacă toți suntem, hai să vă arăt lista de prieteni. Aici sus, lângă butonul buy, de multe ori te lasă să iei dublu. Dați am 2 online, unul pe server rus
Salut, bă! Dacă mă vezi. 7788510 și Local Star 2004 pe serverul N6. Este pe N8. Uitați, am mulți offline. Happy.com. No, man, i-am ce să văd, prietenul. N-am nicio cerere, așa. Aici sus avem garaje, aici e magazinul. O să vi se încarce așa. Și vă arată magazinul. Așa, mă. Da, bă, încarcă-te. Bă, nu știu de ce am lag. Atenție, love FPS detected. Don't show again. Așa. Păi deci acum e prima dată când am dat. Repair kit, double armor, double damage, speed boost, wine, fire, buyer. Uite armele. Firebird, ăsta aruncă cu foc, freeze, ăsta aruncă cu apă. Twins, ăsta l-am eu, Smoky, chiar nu știu, Thunder și Railgun, ăstea sunt ceva cu pușcături. Uite, forma tancului, dictator, am 9. Culori, Holiday, Green, Red, Blue, Black, Orange, Forester și Lava. Pe asta lava am luat-o acum. Și sunt în magazin, uite, de la fiecare nivel. La fiecare nivel se deblochează, uite, forme de tank. Nu știu, cred că o să o schimb și eu. Culoarea white, am numele White Sun, cred că o să cumpăr altul. Deci, așa, hai să ne întoarcem. N-am schimbat nimic, dacă schimbă scrie aici, nu știu cine, Ask Agent de echipament. Deja 8 minute. Să mai filmez sau să încheiem filmarea? Hai, mai stăm puțin. Mamă, bă! Băi, să-mi bag ce? Ăla a venit așa. Zici că a avut hack. O să iau o popă, dai. Dar nu știu cum naibii, nu știu. A avut bulan. Noroc. Lacăr. E un lup chiar. Dar cum naibii se zice? Lucher, lacăr. Dumnezeu cu mila. Deci cam atâta. Aoleu. Cam atâta pentru astăzi. Pentru acest episod încheiem filmarea. Din păcate am jucat decât pe o lume astăzi. O să mă încarc. Tocmai acum o să încep o serie de Transformice. Uite, a intrat unul. Imediat în locul meu. Și a plecat și ăla. A, nu, a schimbat echipă. Deci cam atâta. Dacă v-a plăcut, dați un like, subscribe și mai reveniți. Eu sper că v-a plăcut acest episod. Dați mai departe tuturor prietenilor. Și la revedere. Vă așteptăm iarăși.